Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Să vedem situația în care te afli, ce anume se întâmplă, rezultatul final, provocarea, soluția, dar și surpriza în toată această poveste. Hai să vedem despre ce e vorba. Bun, văd că ești o persoană sigură pe ea, fie lucrezi pe un domeniu de mult timp, te văd relaxat, te văd bine, foarte multe monede, deci din punct de vedere financiar fie stai bine, fie te simți mulțumit cu ceea ce ai. Văd aici o legătură cu zodii de pământ, pentru unii dintre voi, Taur, Fecioară, Capricorn. Pentru tine partea practică a lucrurilor contează mult. Văd o persoană care mereu vrea să-ți ofere cadouri, mereu vrea să-ți ofere ceva. Sau ți-ai dori, da, să întâlnești o astfel de persoană. Poate să fie cineva care are niște probleme în familie sau cineva care are o teamă legată de partea aceasta de familie. Hai să vedem situația. 6 de spade. În momentul de față văd că ai de făcut un drum undeva anume. E un drum care ține de un grup mai mic de oameni sau e un drum care ține de zona studiilor, nu știu, mergi la școală sau mergi să te întâlnești cu niște prieteni. De asemenea, văd faptul că are loc o schimbare în momentul de față în legătură cu o relație de triunghi amoros pentru unii. Pentru alții văd pe cineva care îți vine în vizită, niște musafiri sau niște prieteni. Dar mai simt că cineva vine către tine sau vrea să vină. Hai să vedem provocarea. E 3 de bâte. Provocarea e distanța dintre voi în unele cazuri. Provocarea ține de o lipsă de comunicare. Provocarea aici pentru unii poate să țină chiar și de un triunghi amoros. Cineva nu acționează. Asta e provocarea. Cineva tot stă și așteaptă și spune acum acționez, dar de fapt nu acționează. Asta e provocarea. Hai să vedem puțin despre ce este vorba, ce-i cu drumul. Da, e o persoană aici care face niște drumuri pentru a rezolva ceva legat de niște acte. Poate e vorba despre tine. Uite, văd o legătură cu zodia Fecioară, Balanță. Cineva se mișcă foarte încet. Mai văd faptul că primește aici o veste bună. Deci dacă vrei să mergi undeva să rezolvi o situație, primești o veste bună. E ca și cum trebuie să stai la rând undeva. Fie că mergi la cumpărături, că te întâlnești cu niște prieteni, dar eu văd aici un nou început pentru tine foarte bun. Ei, această veste care apare, această noutate care apare, va face o persoană din jurul tău să se simtă puțin destabilizată, da? Mai ales dacă ești într-o relație de trio. Nu știu ce vrei tu aici să faci, dar îi dai foarte mari semne de întrebare persoanei de lângă tine. Hai să mai vedem. Marele preot. Da, cineva aici merge să rezolve ceva în cadrul unei instituții. O legătură cu un taur mai văd. Niște discuții pe care cineva le are. Cineva aici văd că se informează în legătură cu niște acte. Vrea să știe ce are de făcut, ce face mai departe. Dar văd o bucurie foarte mare. O bucurie care fie are legătură cu o relație de care vei afla. Deci poate e o relație din cercul tău de prieteni. Am întrebat de provocare. Lumea, da, provocarea ține de o călătorie îndepărtată.
Provocarea ține de un final karmic, de o eliberare. Și asta e provocarea aici, că cineva evită. Da, cu karma nu-i de joacă. Da, e o persoană familistă aici, văd. E o persoană foarte sensibilă, care ține foarte mult la copii sau cineva care a suferit foarte mult și care își dorește ceva nou. Dacă ești o persoană singură, vezi că poate să apară cineva, dar e o persoană foarte sufletistă, foarte familistă. Hai să vedem ce anume se întâmplă. Moartea, o legătură cu un scorpion. Dragilor, aici se produce o transformare, o închidere. Eu mai văd și o întâlnire plină cu pasiune pentru unii. 6 de monede. Da. Fie aici reușești să plătești o factură sau reușești să faci niște cumpărături. Fie este vorba despre faptul că cineva nu mai acceptă un ajutor. Sau dacă aștepți un răspuns legat de bani, acesta poate să vină din ce văd aici. Un final legat de o împărțire de bunuri. Hai să vedem. Soluția, regina de spade. Păi soluția e să fii fermă. Dacă e vorba de tine, mai ales dacă ești femeie, soluția ține să iei tu decizia. Să fii foarte fermă, că regina de spade știe ce vrea. E o persoană rece, detașată. Cineva care știe foarte bine ce vrea. Sau soluția poate să țină de o astfel de persoană. Poate nu te regăsești tu în descriere, că e o persoană care pare așa mai dură, mai rece, e mai masculină din fire, pentru că e o persoană care a suferit foarte mult și acum nu mai are sentimente, nu mai are nimic. Deci soluția ține fie de o astfel de persoană, fie soluția ține de tine dacă te regăsești în descriere. Poate e ceva legat și de o instituție. Mai văd o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Da, e cu durere. Cineva se simte pus la pământ. Pentru că e ca un fel de scandal, ca un proces, ca un, cum să spun eu, ca o demisie forțată. E cu ceartă, da? Discuții în contradictoriu, un mic mare scandal. Și este ceva legat de o călătorie într-o vacanță sau e ceva aici legat de o rivală, o mașină, un drum, o rivală de la distanță. Unii e ca și cum spuneți gata, nu mai vreau să mai stau în povestea asta, vreau să mă distrez, vreau să mă simt bine. O legătură văd cu următoarele zodii. Ce mai văd acum? Rac, Leu, Săgetător, Berbec. Dar e cu bucurie. Hai să vedem ce e cu soluția asta. Da. Soluția ține de un compromis. O legătură cu un săgetător pentru unii. Soluția ține ca cineva aici să se împartă între două direcții. Soluția mai ține și de răbdare, de detașare. Soluția aici mai poate avea legătură și cu o nouă casă, un nou proiect, un loc nou în care să mergi. O nouă atitudine asupra lumii materiale. Pentru că, uite, e un împărat aici care tot jonglează. E un împărat care are multe opțiuni. Și cam mai trebuie clarificate din ele. Da, hai să vedem rezultatul final. Ce se întâmplă aici? 7 de bâte. Uite, cineva se simte încolțit. Cineva se apără. Cineva e singur aici și se apără. Cavalerul de spade. Multe mesaje, discuții. Aici poate să fie o ceartă aparentă. E ca și cum toată lumea din acel, din acea cameră sau din acest context sare pe cineva anume. Hai să vedem 7 de bâte. Wow! Cineva care
E foarte emoțional, cineva care nu mai poate și răbufnește aici din punct de vedere fizic. E ca și cum cineva dă cu pumnul în masă, cineva se supără. Pentru alții, de faptul că cineva va reacționa, pentru că în situația asta nu se mai poate sta. Regina de cupe vorbește despre o legătură, iarăși, cu zodii de apă, rac, scorpion sau pești. Și ceva legat de un drum, de o minciună. Cavalerul de spade. 2 de monede. Exact ce a apărut la început. Deci e vorba despre o persoană care are de luat o decizie. Sau sunt niște cheltuieli aici care pot apărea și de aici să fie discuțiile. Dar eu tot simt dualitate. E cineva care tot se joacă. Și vor fi niște discuții. Din nou 7 de bâte. Și cineva va încerca aici să-și ia apărarea într-o poveste. Da, cineva va încerca să manipuleze în continuare. Deci mare atenție pe aici, care și cum. Avem arcana majoră, diavolul și magicianul. O legătură cu un capricorn. Cineva va încerca să pătrundă în mintea ta sau cineva va încerca să șantajeze aici din punct de vedere emoțional. Și hai să vedem surpriza. Surpriza ține de 4 de monede. E cineva care, uite, nu vrea să plece. Stă pe un scaun și nu vrea să plece. E într-o situație și nu vrea să dea drumul. Nu vrea să plece. Fie de la un loc de muncă. Fie surpriza ține de o casă. De o încăpățânare foarte mare a unei persoane. Uite, cavalerul de cupe. Cineva care totuși își menține aici oferta de dragoste către tine. Uite, poftim. Deci îl dai afară pe ușă și intră pe geam. Cineva care luptă aici. Hai să vedem. Cineva își menține dragostea, cineva își menține calea. Regina de monede. O legătură cu o zodie de pământ. Taur, Fecioară, Capricorn. Dacă e vorba de muncă, uite, e o situație din care cineva va ieși bine sau e ca și cum șefa nu vrea să te dea afară sau nu ți se scade salariul, din contra. Dacă discutăm despre o relație, dragilor, aici e o situație ciudată pentru că cineva nu vrea să dea drumul unei regine de monede și regina de monede este acea persoană care este stabilă financiar, independentă, este o persoană sigură pe ea, poate să fie o femeie căsătorită, dar nu e neapărat nevoie să aibă legătură pentru toți. Hai să vedem cine e regina de monede, ce e cu regina de monede. Sau cineva nu renunțe la o afacere, nu știu. Da. Pentru tine, toată situația asta, să știi că te va ajuta foarte mult din punct de vedere financiar. E o nouă etapă. Fie în relația asta. Surpriza e ca și cum vine aici și îți spune că, uite, hai să găsim o soluție sau hai să facem ceva fizic împreună, uite, vin cu dovada, vin cu chestia palpabilă. Cineva care nu vrea să renunțe la o muncă pe care a depus-o, dar oricum lucrurile sunt sfârșite. Da? Și nu vrea să plece. Hai să vedem încă o carte. Wow! O dragoste adevărată. Deci cineva e chiar îndrăgostit aici. Și libertate. Cineva își găsește dragostea. Sau dacă e vorba de o relație, în sfârșit vă eliberați de o situație ciudată. Și din nou, uite, cineva vrea să controleze, cineva vrea din nou control asupra vieții sale. Dacă ești tu și vrei să pleci dintr-o poveste, tot înainte. Pentru că, uite, eu văd o nouă dragoste. O nouă dragoste și o alegere pe care cineva o are de făcut. Depinde de tine ce faci, mai ales dacă ești femeie. Sau poate e un bărbat care are de ales.
Deci, mare atenție aici, că surpriza e că persoana asta va încerca să facă orice. Ți-am spus, îl dai afară pe ușă și intră pe geam. Bun, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, să apeși butonul abonează-te, să lași un comentariu. Funcții gratuite pentru toți. Dacă ați făcut deja acest lucru, vă mulțumesc în avans. Da, vă mulțumesc. Dacă n-ați făcut-o, vă mulțumesc în avans pentru că sunt sigur că o să apăsați butonul de abonează-te. Și dacă vrei să-mi susții activitatea, apasă butonul alătură-te. De asemenea, te invit cu drag și la o altă citire, dacă vrei să mai vizionezi. Te îmbrățișez cu drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.